să ne mai vedem și în formația asta, pentru care n-am cuvânt să mulțumesc lui Dumnezeu că ne-a mai păstrat cu bunătate, cu viață, că ne-a pus în inimi dorul de a-L sluji, că orice dar bun și desăvârșit vine de la Părintele Luminilor. De la El vine și bunăvoința, dar de la El vine și înfăptuirea. Degeaba ai bunăvoință dacă nu-ți dă putere să o înfăptuiești, nu poți. Și degeaba ai ce ai avea. Dacă El te barează, ești barat. Și dacă El îți deschide drumul, oricine ar sta împotrivă, tu mergi înainte. Slăvit să fie Domnul Iisus! În felul acesta, deci, astăzi, harul Domnului Iisus Hristos, suntem din nou împreună. Măriți să fie Domnul Iisus! Și fiind împreună, pentru astăzi, am pe inimă să citesc din arătările Domnului Iisus de după înviere. Și vom citi în sensul acesta din Luca, capitolul 24, care e ultimul capitol al Evangheliei, începând cu versetul 36, Iisus arată celor 11 și celorlalți. Ceilalți nu știm exact câți, dar mă gândesc că e vorba de cei 70 de ucenici care după o vreme s-au reîntors. Astfel, 11 ucenici, femeile lor, cei 70, femeile lor, au fost aproape 120 în ziua când Dumnezeu i-a botezat cu Duhul Sfânt. Slăvit să fie Domnul! Și de atunci, turma asta mică, de care zicea Domnul Iisus Hristos în Evanghelia sa, turmă mică, nu te teme că Tatăl vostru cel din cer vă dă cu plăcere împărăția. Măriți să fie Domnul! Pentru cucerirea împărăției lui Dumnezeu suntem prezenți aici. Pentru cucerirea împărăției lui Dumnezeu avem mereu lecții din Sfântul Cuvânt și avem mereu îndemnări, sau poate câteodată și un cuvânt mai aspru, dar în folosul nostru. Glorie Domnului! Deschideți așadar la Evanghelia lui Luca și veți vedea aici cuvântul Domnului din 24 începând cu 36. Pe când vorbea el astfel, însuși Iisus a stat în mijlocul lor și le-a zis: pace vouă! Plini de frică și de spaimă, ei credeau că văd un duh. Dar el le-a zis: pentru ce sunteți tulburați și de ce vi se ridică astfel de gânduri în inimi?
Uitați-vă la mâinile și la picioarele mele, eu sunt. Pipăiți-mă și vedeți un duh. N-are nici carne, nici oase, cum vedeți că am eu. Și după ce a zis aceste vorbe, le-a arătat mâinile și picioarele sale. Fiindcă ei de bucurie încă nu credeau și se mirau, el le-a zis: aveți aici ceva de mâncare? I-au dat o bucată de pește fript și un fagure de miere. El le-a luat și a mâncat înaintea lor. Apoi le-a zis: iată ce vă spuneam când încă eram cu voi, că trebuie să se împlinească tot ce este scris despre mine în legea lui Moise, în proroci și în psalmi. Atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă scripturile și le-a zis: așa este scris și așa trebuia să pătimească Hristos și să învieze a treia zi dintre cei morți și să se propovăduiască tuturor neamurilor în numele Lui pocăința și iertarea păcatelor, începând din Ierusalim. Voi sunteți martori ai acestor lucruri și iată că voi trimite peste voi făgăduința Tatălui meu, dar rămâneți în cetate până veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Amin. Doamne Iisuse Hristoase, binecuvântă pe toți ascultătorii, binecuvântă, Doamne, prietenii, binecuvântă tinerii, binecuvântă și pe cei mai bătrâni și pe copilași, toți să fim binecuvântați de Tine și orice împietrire să fie despetrită și orice inimi încuiate să fie descuiată azi și orice minte zăvorâtă să fie deschisă și ochii închiși să fie deschiși, cu toți să vedem lumina Evangheliei și să ne putem apropia tot mai mult de Tine spre gloria numelui Tău. Amin. Pe drum cu spini încununat, cu crucea în spate a plecat. Pe drum cu spini încoronat, cu crucea în spate nemâncat, Iisus a-ți trece iar. Priviți-l cum se uită blând la cei ce l-au scuipând. Priviți-l cum se uită blând la cei ce l-au scuipând în sfântă fața sa. El suie în tăcere dealul, golindu-și singurel paharul. El suie în tăcere dealul, golindu-și singurel paharul, ce dat a fost să-l bea. Gândește-te, iubite frate,
dar pentru cine El rabdă toate. Gândește-te, soră și frate, dar pentru cine rabdă toate, gândește-te până ești viu. Gândește-te căci mâine poate te va chema bătrâna moarte. Gândește-te că mâine poate te va chema bătrâna moarte și atunci va fi târziu. Amin. Astăzi, dacă auziți glasul Lui, nu vă împetriți inimile, că mâine nu se știe dacă mai auziți. Mâine nu se știe dacă mai auziți. Odată ce se încheie capitolul vieții ăștia, nu mai auzi de aici nimic. Și aici și azi e rostul tău, iubit ascultător, când să intri pe făgaș și să te apropii de Mântuitorul și să-L rogi să facă și cu matale ce a făcut cu ucenicii. Auziți ce zice aici? 45, versetul. Atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile. Avem mare nevoie ca să stăm înaintea Sfântului Cuvânt cu minte deschisă, cu inimă deschisă și astfel să-L putem preamări pe Domnul Iisus Hristos în viața noastră, umblând după voia Sa și în voia Sa. Amin. M-am gândit că pe joi care vine e sărbătoarea înălțarea Domnului la cer. Și apoi, de când a înviat și până s-a înălțat la cer, El s-a arătat de multe ori și în multe feluri. Și am luat asta acum, care-i, să zic așa, a treia arătare. Că întâi s-a arătat la Maria Magdalena, s-a arătat la Petru, apoi s-a arătat la cei doi și acum e a patra, se arată la toți cei prezenți acolo. Glorie Domnului! Că zice 11 și ceilalți. Deci câți erau, la toți s-a arătat acum. Și cum s-a arătat? Uitați cuvântul Domnului ce ne spune. Pe când vorbeau ei, adică ce vorbeau? Au venit Cleopa și cu celălalt ucenic și le-au spus, măi, cât am fost noi de triști și cât am fost noi de încuiați, mă. N-am priceput Scripturile, mă. Descurajați, că noi trăgem nădejde, ăsta e un împărat care ne scapă de jugul Romei. Că în mintea lor nu pătrunsese ideea că Iisus înviază. Nu puteau crede în învierea lui Iisus. Nici Petru nu a putut, nici Ioan, nici unul nu a putut crede. Dar înainte de moarte, ei așteptau în fiecare zi ca să facă Domnul cumva
și să se instaleze ca împărat în Israel. Și apoi să-i fugăre pe romani și erau gata de luptă, erau gata să ia armele, era gata să facă orice dintr-un spirit de naționalism. Și atâția oameni sunt atacați de spiritul ăsta de naționalism. Și chiar așa, pe regiuni, vezi, unii nu pot suferi pe moldoveni, moldovenii nu pot suferi pe bănățeni, bănățenii nu pot suferi pe oșeni. Oșenii, dacă ar fi mai mulți, ar lua la goană pe toți. Dar ei mai puțineluți acolo, în schimb, sunt aspri foc. În fine, pe regiuni și naționaliști, apoi pe țări și mai mult. Și evreii, pe ei consideră pe neamuri la rând de animale. Numai ei erau cu drepturi. Și atunci naționalismul lor era mare de tot. Numai că Iisus nu a venit să guverneze pământ și nu a venit să-și facă împărăție aici. Iisus a știut că El are o împărăție, dar n-are oamenii ei. Și a venit pe pământ ca să recruteze oameni pentru împărăție. Și toți aceia care cred, cu adevărat, El le va da cetățenia pentru împărăție. Astfel, noi, care am crezut în Hristos Iisus și Domnul s-a îndurat de noi, ne-a dat credință de același preț cu a sfinților, ne-a pecetruit cu Duhul Sfânt, noi avem certificatul cu care ne putem justifica că suntem cetățeni. Pentru ca să-ți păstrezi cetățenia, trebuie să faci câteva lucruri. Ca să intri ca cetățean într-o țară, trebuie un timp și luptă. Primul lucru acum trebuie să înveți limba la țara aia și la țara lui Iisus. Trebuie să înveți limba. Vă aduceți aminte cum portărița, slujnica aia de la poartă, s-a uitat la Petru și ce i-a zis? Nu încape îndoiala. Și tu ești dintre lui Iisus Galilianu. Nu, mai taci, mă, și limba, vorba te dă de gol. Prin urmare, dacă tu intri în poporul Domnului, vorba ta trebuie să te dea de gol, că ești pocăit. Și tot ce ești trebuie să arate că tu ai suferit o schimbare în viața ta. În felul acesta, Iisus a venit pe pământ, cum zice El, dacă bobul de grâu cade pe pământ și nu moare, rămâne singur. Sunt bobe de grâu care n-au viață și l-ai pus primăvara și poți să dai de el vara cândva, că e tot atâta. Nu s-a întâmplat nimic. Dar bobul de grâu care are viață, când ajunge în pământ și în umizoală, se înmoaie, se înfrăjețește și nu mai vezi că iasă un colțușor din el
Și apoi ăla se întărește, după aia face rădăcină, după aia face tulpină și la urmă face spic și aduce multă roadă. Așa a dat exemplu ăsta, metafora asta Iisus despre sine, că El este bobul de grâu. Grâul este de altfel pâinea și pâinea e viața oamenilor. Cu pâine trăiesc oamenii. În felul acesta, El a zis, eu sunt bobul de grâu, dar eu sunt și pâinea care s-a coborât din cer. Eu sunt bobul de grâu care trebuie să moară ca să aducă multă roadă. Și vedeți, El a murit pe cruce în calvar, dar de la El și până astăzi, milioane de sfinți și-au dat viața pentru că au crezut că împăratul lor le-a pregătit împărăția. Glorie Domnului Iisus! Deci împăratul nostru e Iisus. El are o împărăție și acolo vrea să ne ducă pe noi. El nu vrea să fie singur în împărăția aia, ci El vrea să fiu și eu cu El. Ce lucru mare! În Evrei spune, lui nu-i rușine să ne numească frați, când zice, voi vesti fraților mei adevărul și voi cânta în mijlocul adunării. Pă ce minunăție! Pe mine un păcătos, pe mine un om care poate că alții nu dă nici 5 bani. El și-a vărsat sângele pentru mine. A murit în locul meu. M-a cucerit și mi-a dat dreptul să fiu moștean cu sfință în împărăția lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui. Ei, ăștia de la Emaus se întorc. Măi, cum n-am putut noi pricepe? Măi, cum am fost de închiși? L-am văzut, mă, El-i. Ne-au întâlnit, ne-au ajuns din urmă pe drum și noi vorbim despre întâmplarea răstignirii lui Iisus și El s-a făcut că-i străin, că de altfel străin era pe pământ. Și atunci ne-a întrebat, ce vorbe sunt astea care le schimbați între voi? Apoi noi ne-am mirat, cum ești singurul străin în Ierusalim? N-ai auzit ce s-a întâmplat? Păi ce? Păi n-ai auzit ce a făcut cu Iisus din Nazaret? Cum l-a dat să fie răstignit, cum așa și așa. Și-a murit și l-a îngropat și... Mai era zvon că va învia și niște femei de-a noastre ne-au dus vestea că l-ar fi văzut viu. Altele au zis că au văzut numai 2 îngeri acolo, dar știm noi. Nu știm. Atunci drumul se încrucișa, că la Emaus din Ierusalim merg 2 drumuri. Unul mai pe o călite și unul mai drept, mai bătătorit. Probabil în intersecția asta scrie că s-a făcut că vrea să meargă mai departe. Și cei 2, păi rămâi cu noi, unde să te duci? Uite că ziua e pe sfârșite, pe drumul ăla nu prea să circulă. Acolo sunt mulți tâlhari.
Păi nu cumva să ți se întâmple ceva, rămâi cu noi. Și tot așa l-au înduplecat, au rămas. Dar minune, ăștia pun masă. Când pun masă, el nu așteaptă să-l servească cineva. Ia el pâinea, ca în saracinei. Și după ce binecuvântă pâinea, o frânge și le-o dă. Rugăciunea lor specifică arată într-o carte că avea și o frază așa: Părintea cerului și a pământului, tu care faci să crească grâu pe văi și prin munți și apoi faci din el făină și pâine ca să trăiască oamenii. Binecuvântă pâinea asta și fă să piară lumea asta și să vie împărăția ta. Ăștia, ăsta e Iisus. Ăsta e Iisus. El a reprodus rugăciunea de acolo. Să uită unul la altul, să întorc către Iisus. Iisus nu mai era. Păi El, cum ne ardea inima în noi și noi nu l-am cunoscut, pe când ne desfășura cuvântul. Cum simțeam noi ceva, și n-am priceput. Hai înapoi! Și vin la ceilalți care erau aici adunați cu ușile închise, tot de frica iudeilor. Stăteau și ei în carantină și nu se deschide niciun geam, nu se deschide nicio ușă, numai Iisus e la mijloc. Pace vouă! S-o bucurat ei de salutul ăsta. Nu s-o bucurat. S-o speriat. Auzi ce zice aici, ce-o pățit ei când l-au văzut. Așa. Plini de frică și de spaimă, ei credeau că văd un duh. Ai văzut? Iisus vine cu pacea, dar oamenii au slăbiciunile lor. Atâția frați au luat legământ cu Iisus, pe atâția frați a cercetat Domnul și unora le-a dat și Duhul Sfânt, dar ei oricând văd ceva să sperie, să tem. Astăzi nu știu câți m-au sunat tot așa bănuind că dacă e un duh, că dacă e nu știu ce cu ei. Păi nu dați crezare ca pe ala vă chinuie, Voi trebuie să fiți tari. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune: împotriviți-vă la Satan, adică tari fiind în credință și el va fugi de la voi. Nu mai stă să te chinuie. Dar dacă ești slab în credință, apoi te sperii, apoi te temi, apoi te vaicări, apoi ți-e frică să stingi becul noaptea. Apoi cineva îmi spune: frate Hozan, și când mă pui în pat, ne tot frică, gândești că cineva umblă pe picioarele mele. Păi frica umblă, frica. Fii tare. Încrede-te că tu ești al lui Iisus. Omul lui Dumnezeu David în Psalmul 4 nu zis că dacă vine noaptea mi-e frică. O zis: eu mă culc și adorm în pace,
că numai Tu, Doamne, îmi dai liniște deplină în locuința mea. Fie slăvit Dumnezeu! În Proverbe la fel scrie că cel neprihănit dorme sătul și în liniște. A Domnului să fie slava! Ăștia numai s-o speriet de numai. Cum să-i liniștească? Ca o mamă care își vede copiii că sperieți, că triști. Cum să-i liniștească? Haideți mă încoace, ar fi zis Iisus către ei. Și apoi, dar El le-a zis, pentru ce sunteți tulburați și de ce vi se ridică astfel de gânduri în inimi? Uitați-vă la mâinile și la picioarele mele. Eu sunt, pipăiți-mă și vedeți, un duh n-are nici carne, nici oase, cum vedeți că am eu. Apoi noi îi tot zicem la bietul Toma necredinciosul, că el nu a putut crede dacă nu a pipăit. Dar nici Petru nu a fost mai brav, nici Ioan nu a fost mai brav. Aici zice, toți s-au speriat, toți au fost tulburați, toți nu știau ce să facă, pe unde să fugă. Și Domnul le spune, de ce sunteți tulburați? Hai, uitați-vă, pipăiți-mă. Și auzi atunci ce zice Ioan, apostolul ăsta al iubirii, care iubea așa mult pe Iisus, în primul verset din primul capitol, din prima lui epistolă. Auziți numai, ce era de la început, ce am auzit, ce am văzut cu ochii noștri, ce am privit și ce am pipăit cu mâinile noastre cu privire la cuvântul vieții. Pentru că viața a fost arătată și noi am văzut-o și mărturisim despre ea și vă vestim vestea, viața veșnică, viața care era la Tatăl și chiar ne-a fost arătată. Măriți să fie Domnul! Ai văzut numai? Noi toți am văzut, noi toți am auzit, vorbind pe El însăși. Noi toți am pipăit cu mâinile noastre, nu numai Toma, toți l-au pipăit pe Iisus. Și așa aici Iisus îi îndeamnă, veniți, pipăiți-mă, vedeți, un duh nu are oase, nu are carne, pipăiți-mă. Vedeți, dar noi adesea ori avem concepțiile noastre, odată că ni le facem, altă dată că le-am împrumutat prin auzite. Am auzit și noi de la unii alții și i-am pus numele ăsta, Toma necredinciosul, dar toți au fost la fel. În schimb, Toma nu era chiar un necredincios, ci el era un om care nu se baza pe vorbe. El era un om care vroia să fie sigur. Și așa sunt mulți oameni azi, la care le predici Evanghelia, dar ei nu pot crede, stă în dubiu. Dar dacă se întâmplă că Dumnezeu face o minune și o vede, atunci să vezi ce credință tare are omul ăla. Glorie Domnului! Odată eram într-un loc, pe la Zalău, acolo undeva, cu fratele Remus Vultur, și vine la strângerea noastră de aici o femeie
Măi, îmbrăcat așa de sumar, părul nu știu cum, podobe pe ei în fel și chip. Dar la rugăciune se roagă, să pleacă pe genunchi, se roagă, plânge. La un moment dat Duhul Sfânt strigă la ea, o încurajează, îi vorbește de bine și îi vorbește de mântuirea ei și că se va ocupa de casa ei. O plânsă-te din alea, mă. La urmă spune că bărbatul ei e un mare ofițer și la ea e drag de pocăit și s-ar pocăi, dar el a zis, când te-ai pocăit, când te și pușcă. El nu trebuie o pocăită în casă. Și el o obliga să umble așa ca să meargă cu ea, un coace încolo. Na. Și ea umbla de frica bărbatului așa. Dar Dumnezeu a lucrat până în cele din urmă. Ea a ajuns să cunoască bine pe Iisus și bărbatul ei a ajuns și el bolnav și cercetând-l frață, a murit și el după ce a încheiat legământ cu Domnul. Glorie Domnului! De multe ori noi judecăm după auzite și după văzute, dar Dumnezeu judecă după inimă. Dumnezeu nu l-a osândit pe Toma, ci i-a spus ceva foarte interesant. Ferice de tine, Toma, că ai văzut și ai crezut, dar mai ferice de cine nu vede și crede. Așa că sunt eu, care n-am văzut pe Iisus în persoană, dar l-am văzut în lucrările Lui Sfinte, l-am văzut în mântuirea oamenilor, l-am văzut în lucrările de slavă pe care El le face. Glorie Lui! Și eu îl văd și azi, când vă văd pe dumneavoastră pe acolo, tot așa în familie și cum puteți pe acolo, și eu să vestesc și dumneavoastră să ascultați și apoi dumneavoastră să vă rugați, să cântați și eu să ascult. Păi tot pe Iisus îl văd și în asta, mărire Domnului, că e lucrarea Lui, e lucrarea Lui, a Lui să fie slava. Și vedeți bine acum, Domnul Iisus Hristos zice, uitați-vă la mâinile și la picioarele mele. Eu sunt, pipăiți-mă și vedeți, un duh n-are nici oasă, nici carne, cum vedeți că am eu. Și interesant aici un amănunt. Trupul ăsta era trupul de slavă coborât din cer și trupul material era înghițit. Nu mai era nici unde. Cu toate acestea și trupul ăla de slavă avea oase, carne, mâini ca noi, le putea pipăi. Dar iarăși, numai pentru interesul și credința lor o putut pipăi, că almintele la el, când o pleca dintre ei, o ieși prin zid, s-o dus, nu trebuie să deschidă ușe sau geam, că era duhovnicesc. Și astfel de trupuri vom căpăta noi. Când va veni El, vom fi ca El, slăvit să fie Domnul. Întâi cei ce sunt morți în Hristos, apoi noi cei vii și în nor ne vom întâlni și toți vom urma pe Iisus. Fie slăvit Domnul! Frați scumpi în Domnul, gândiți-vă bine ce minunat e faptul că Iisus, după înviere,
a zăbovit și a stat și s-a arătat multora. S-a arătat odată, ne scrie cuvântul, la peste 500 de frați deodată. Toți l-au văzut. Ei, acum cei care nu mă aud pot să zică ce-or zice, dar cei care l-au văzut, ăia zic ce-au văzut, cum a zis Ioan, noi am auzit cuvântul vieții, noi am văzut viața, noi am pipăit-o cu mâinile noastre, pe asta nu mai poți îndoi. Glorie Domnului! Și cuvântul continuă aici. Și după ce a zis aceste cuvinte, le-a arătat mâinile și picioarele sale, fiindcă ei acum nu mai erau fricoși, nu mai erau tulburați, acum au văzut că Iisus de bucurie încă nu credeau și se mirau. El le-a zis atunci, aveți aici ceva de mâncare? Ce interesant! Credeți că Iisus o fost flămând? Nu o fost flămând. Credeți că la Iisus îi trebuia mâncare de-a noastră? Acum cu un trup viu duhovnicesc. Nu. Dar ce înseamnă asta? Asta înseamnă ceea ce ne-a învățat și pe noi. Să nu stai să mănânci cu oamenii care nu-L au pe Iisus, cu oamenii batjocoritori, cu oamenii răi, cu oamenii care hulesc pe Dumnezeu, cu oamenii care beau. Tu n-ai ce căuta acolo la mesele alea. Fugi, că mâncând cu ei, inima ta, la un moment dat, devine moale. Și ei îți seamănă în tine cuvintele lor. Și diavolul stă aproape și îți suce mintea până mănânci cu unul care nu trebuie să mănânci. Dar acum Iisus i-a făcut să mănânce și a mâncat cu ei. Ce minunat! A mâncat pește fript cu fagure de miere. Peștele fript cu fagure de miere, mâncat ați vreodată? N-ați mâncat. Dar să știți, la niște Paști am fost chemat de adunarea sașilor la Gârbova Sibiului și am mers și cu Persida și cu vreo 2 copii după mine. Și acolo la masă au făcut o zamă, îi zicea ei, de-a curmezișul prin grădină. Adică din tot ce crește în grădină. De la cartofi până la lobodă, până la păstaie, până tot. Toate buruienile care se mănâncă, toate le-au băgat în oală, le-au ofert pe un cap de miel și pentru fiecare câte un cartof, așa. Dar numai curățat și lăsat întreg să l-ai împlinit. Eu am mâncat, copiii nu prea mâncat zama aia. Ei, dar după aia a venit friptura de miel, de găină, de porc, ai, Doamne! Dar știi ce-o mai pus lângă ea? Asta era la mijloc. De jur în jur, aici umblit cu miere de albină, aici castravete acru, aici niște fasole frecată bine, aici niște cartofi prăjit, aici ce știu, și aici niște salături și în jur tot. Și Meredea Rota mânca carne, încingea în nere și de Rota tot. Mă, dar pe așa ceva, oricât ai fi mâncat, nu te simțeai sătul, puteai să mănânci toată ziua.
Sașa am văzut că știe să mănânce bine. Ei, atunci am văzut că carnea friptă cu miere de albină e tare bună. Apoi aici, pe la restaurante, la chinezi, aici mai găsești carne friptă și făcută în miere de albină. În fine, i-a dat Domnului și a mâncat înaintea lor și apoi ei au crezut că-i Domnul, s-au apropiat de el și de aici încolo au putut să vestească că ei au mâncat și au beut cu Domnul la masă. Slăvit să fie Domnul! Așa. După aceea, atunci le-a deschis mintea ca să înțeleagă Scripturile. Ai văzut, până n-a mâncat cu ei la masă, nu le-au putut deschide mintea. Dar când au mâncat cu ei la masă, le-au deschis mintea. Și mintea ta se va deschide când mănânci cu el la masă. Poftiți-l pe Iisus la masă, nu vă puneți numai așa la masă. Când vedeți mâncarea aburind pe masă, ridicați mânuțele și chemați-l Iisuse, vină, ai aici un loc. Am citit o istorioară despre un creștin bătrân, că la de câte ori se punea la masă, punea un scaun în plus și zicea pe el să nu stați niciunul, ăla e scaunul lui Iisus. Și el se ruga să vină ca Iisus să binecuvinteze masa. Și apoi se ruga și el în credință că Iisus a binecuvântat mâncarea și că Iisus mâncă cu el. Așa credea el. Și se poate întâmpla că credința lui să fi fost onorată vreodată. De aia el a făcut așa tot timpul. Ei, acum cuvântul Domnului ne spune așa. Așa este scris și așa trebuia să pătimească Hristosul și să învieze a treia zi dintre cei morți și să se propovăduiască tuturor neamurilor în numele Lui pocăința și iertarea păcatelor, începând din Ierusalim. Voi sunteți martori ai acestor lucrări. Și iată că voi trimite peste voi făgăduința Tatălui meu, dar rămâneți în cetate până veți fi îmbrăcați cu putere de sus. Ce minunat e! Mereți în toată lumea, dar nu mereți numai așa. Să așteptați, să aveți un document. Acum atâți au inși, au școli, au un document. Și nu-i rău că au un document. Odată am avut și eu o salvare cu documentul. Că nu mă lăsa să intru în Statele Unite ale Americii. Și m-au ținut acolo vameșii. Și la un moment dat ce mi-au dat aminte? Am scos pormoneul și le-am arătat. Când l-a luat ăsta în mână, l-a citit, imediat s-a dat jos de acolo, că mi-a fost desfăcută valiza și toate. Și le-au pus toate la punct, m-au salutat și mi-au dat drumul. Nu m-au lăsat atunci să le pui eu la punct. Ei le-au desfăcut, ei le-au pus la loc în valiză. E bun să ai câte ceva așa, dar nu să te duci în numele ăsta, că nu faci nimic. În numele ăsta nimic nu poți să faci. Numai în numele lui Iisus. Între oameni câteodată te salvează, ca pe mine atunci. Era să nu mă mai lasă să intru la avion.
M-a scos de 2 ori afară și iară m-am băgat și iară. Ne-a dat aminte de hârtia asta. Când le-am arătat-o, gata a fost. Ne-a dat calea. N-a vedeți? Dar Domnul nu a vorbit de o hârtie. Domnul a vorbit de o putere. Hârtia o poți ține în buzunar și tu să fii sec. Dar dacă ești plin de Duh, dacă Iisus te trimite, dacă Duhul Sfânt e cu tine, atunci hârtia poate sta în buzunar, că nu are nimic. Doamne Iisuse, binecuvântă-ne! Voi să rămâneți în cetate până veți fi îmbrăcați cu o putere. Mărească-să Domnul Iisus! Și puterea asta eu o cer într-una. De la o vârstă frajetă, de când am început să vestesc pe Sfântul Cuvânt și jertfa lui Iisus, tot cer putere, tot cer putere. Și câteodată mi se dă putere mai multă și câteodată mai puțină și câteodată s așa de gol. Mă duc la învon și nu știu ce să zic. Dar când citește careva un cuvânt, mi se leagă de acolo 2 cuvinte. Păi când mi se leagă alea de minte, de acolo încolo, gata predica. Apoi toți se bucură, vai că bine a fost, vai că cuvântul care l-a dat Domnul, ce frumos e. Apoi sigur, cuvântul care îl învăț eu, ăla adesea ori poate fi cuvântul meu, adaptat Scripturii, dar cuvântul care vine de la Dumnezeu, ăla-i în sine putere, glorie Domnului. Și cuvântul de la Dumnezeu coborât prin predicatori poate să facă minuni. În predici poate să se descopere cele mai adânci prorocii. În predici poate să se reversă putere și cineva să fie vindecat în mulțime. În predici să deschid inimile oamenilor și vin oamenii la Iisus. Predica face pe mulți, nu numai pe unul, pe mulți, mii de oameni să-și deschidă inima și cu lacrimi să vină în față. Odată am fost cu cei de la Zalău la o evangelizare și ei nu mă cunoșteau încă atunci. Frații au tot trimis bilet și fratele care conducea de la Zalău nu era sigur. Dar la un moment dat unul l-a biruit și mă invită la cuvânt. Când mă invită la cuvânt, ei predica la studenți. Atâția studenți erau plini pe acolo. Când am gătat cu cuvântul, am zis, dacă la cineva i-a bătut cuvântul ăsta prin Duhul în inimă, ăla să vină să-și predea viața aici. Au venit câțiva. Eu am stat. Băi, mai este unul. Toți au stat, s-au uitat. Cu acolo, pe ultima bancă, sus acolo, e unul care de prima dată a intrat într-o adunare de pocăiți. Te cheamă Iisus, mă, vin aici. Măi, au venit de acolo tot plângând și aici s-a pus în cote și în genunchi și bătea cu palma podina în fața învonului și striga în gura mare, de azi vreau să-L slujesc pe Iisus. Glorie Domnului! Deci, nicio hârtie nu te duce în cer, nicio hârtie nu va lucra în locul Duhului Sfânt, nicio hârtie nu-ți va folosi la nimic. Poți să o ai, dar să ai pe Duhul Sfânt, El să lucre, El să trezească mințile, El să deschidă inimile și atunci, apoi minunată lucrarea Domnului,
Glorie Domnului Iisus Hristos! Dragii mei, eu nu văd acei decât 2-3 chipuri, dar poate că sunteți mai mulți, nu știu că acum acolo jos n-arată cât sunt. Dar, oricum, din toți care sunteți și care ați auzit că Domnul deschide inimi, că Domnul deschide ochii, că Domnul deschide mintea, nu vă bătut la careva Duhul Sfânt în minte, în inimă, nu sunteți gata să dați un semn. Eu de azi înainte îmi schimb mersul și vreau să mă duc după Iisus. Cine e acela? Că Iisus te cheamă. Ai văzut studentul ăla de care v-am povestit? Când a văzut că Iisus știe și pe ce scaun stă și că pentru prima dată a intrat în adunare de pocăiți, odată a fugit, a cunoscut că Iisus e prezent. Păi așa trebuie să cunoști și tu că în seara asta Iisus a fost prezent prin cuvânt și te vrea cu gelozie. A murit și pentru tine, a înviat și pentru tine, s-a arătat mulțimilor și pentru tine și El vrea să se arate ție personal. Vino la Iisus astăzi. Glorie Domnului. Amin.